Lux Domini, Now, a church that's come out of the student movement here. That is going to be quite the contrast to last week's church experience. Acum e timpul pentru o ungere nouă. Acum e timpul pentru o revărsare proaspătă. Ca și fii și fiice ale regelui, noi azi ne ridicăm. Ca și fii și fiice ale regelui, noi azi ne ridicăm. Declarăm, aceasta e ziua Domnului. Mă voi bucura, mă voi bucura, mă voi bucura, este ziua ta. Aceasta e ziua Domnului. Mă voi bucura, mă voi bucura, mă voi bucura, este ziua ta. Adonai, Adonai, toți genunchii astăzi se vor lega. Adonai, Adonai, Dumnezeu doar Tu ești, iar noi vom striga. Adonai. Început să citesc Biblia și alte cărți care creșteau interesul față de Dumnezeu și măreția Lui. Dar nu mă puteam mulțumi doar cu teoria. Eu când am ținut-o pe Naomi în mână, pe brațele mele, nu mai puteam de bucurie când mă uitam la ea. Când am ținut-o după 10 ani și ceva pe Nasia pe brațe și o ridicam și o înălțam și o aruncam și apoi o prindeam și venea la pieptul meu și își punea capul pe pieptul meu, nu mai puteam de veselie, uitându-mă în ochii ei și la chipul ei. Dumnezeu minunat, omul deosebit, sfânt, perfect, fără niciun păcat, se uită cu mare plăcere și bucurie la noi copiii Lui, dar în același timp la toată creația Lui. Aceasta